Trebuie să recunoaștem, noi ca nație suntem un popor axat foarte mult pe best bang for the buck. Vrem cât mai mult pentru cât mai puțin bani. Poți să cumperi un astfel de X5 la bani de Tiguan. Mașina de lângă mine poți să o iei acasă cu 4.000 de euro. Faptul că o mașină are un element revopsit nu înseamnă că trebuie aruncată la gunoi. V-ați cumpăra un X5 cu motor de 2 litri diesel? Cât de important este pentru voi doar să aveți X5? Cred că ultima oară când am filmat un BMW F5 pe X5 pe canal, era vorba despre X-Drive 40e. Atât de mult timp a trecut, dar F15 rămâne în continuare o mașină extrem de atrăgătoare pentru foarte mulți dintre români, pentru că a îmbătrânit și a ajuns într-o sferă de prețuri extrem de atractivă pentru mulți dintre noi. Trebuie să recunoaștem, noi ca nație suntem un popor axat foarte mult pe best bang for the buck. Vrem cât mai mult pentru cât mai puțin bani. Și multe mașini se pot înscrie în sfera asta. Chiar de curând mă gândeam să fac un clip despre mașinile care încă arată foarte bine și îți dau un anumit statut, teoretic, că numai în România se folosește mașina pe post de indicator de statut social, da? Deci mașini care te fac să pari șmecher la bani puțini. Poate o să fac clipul ăsta la un moment dat, dar mașina de lângă mine este un astfel de exemplu. Poți să cumperi un astfel de X5 la bani de Tiguan în momentul de față. Poți să cumperi un astfel de X5 la bani de Golf 8 nou și s-ar putea să-ți rămână și niște bani. Și diferențele între ele sunt uriașe. Dar întotdeauna așa a fost între mașinile noi și mașinile second hand. Mașina de lângă mine poți să o iei acasă cu 4.000 de euro. Mai accesibil de atât, sincer, nici nu știu ce ai putea să găsești de dimensiunile astea și cu sigla aia pe bord. Da, sunt niște... There is a trick, da? Nu e 4.000 de euro mașina asta și o să vă spun la sfârșitul clipului cum puteți să faceți asta, dar ideea rămâne că dacă ai 4.000 de euro în buzunar și o carte de muncă cu un venit serios, poți să iei mașina asta acasă cu 4.000 de euro. Foarte interesant, nu? Ei, tocmai de asta am decis să o filmez, pentru că ce vedeți lângă mine este un model un pic mai rar și un pic mai special. Știu că nu pare de la exterior, nu avem nicio siglă M pe mașina asta, dar totuși o să vedeți că vorbim de o mașină extrem de interesantă. Bun, ca să nu mai prelungim lucrurile, mulțumiri celor de la Autogeist în primul rând, băieții care m-au ajutat de fiecare dată cu mașini cu o vârstă, spre deosebire de mașinile complet noi pe care le am eu pe canal. Le mulțumesc și de data aceasta. Dacă vreți să vă luați această mașină sau alte mașini, intrați pe autogeist.ro, ei sunt aici în Galați și vă oferă finanțare, acces la finanțare dacă aveți nevoie, precum și 3 ani garanție, inclusiv la mașina asta care e fabricație decembrie 2014. Foarte puține companii îți oferă atâta garanție, 60.000 de kilometri și 3 ani garanție este ceva absolut wow și v-am spus de multe ori, cred că următoarea mea mașină, dacă va fi să mi-o cumpăr, va fi luată prin intermediul lor. Dar astăzi vom discuta despre această mașină, vă voi explica la ce să vă uitați dacă vreți să vă luați un F15, atât în ceea ce privește motorizarea acestei mașini, cât și la modul general și, bineînțeles, vom conduce mașina asta să vedem cum se descurcă la proba de drum. Să pornim! Puțină lume știe, sunt sigur că mulți dintre voi care mă urmăriți pentru că sunteți pasionați știți chestia asta, dar la modul general puțină lume știe faptul că acest model este unul special, să spunem, în istoria BMW X5 din mai multe puncte de vedere. De ce spun asta? Pentru că modelul F15 are cea mai scurtă durată de producție din toate generațiile BMW X5. A fost în producție doar 5 ani de zile și asta pentru că F15 a fost o mașină de compromis, să spunem, sau un model intermediar între E70 și G05 pe care îl avem astăzi pe piață. Pentru că BMW a vrut să aștepte un pic să poată folosi platforma clar pe modelul G05, iar mașina asta, iarăși foarte puțină lume știe, e specială pentru că folosește aceeași platformă cu E70 pe dedesubt. Da, nu multă lume știe asta. Acum, puteți să priviți lucrul ăsta atât pozitiv cât și negativ. Partea pozitivă este că E70 a fost un model destul de fiabil și apreciat de către clienți și folosind o platformă deja existentă, multe probleme au fost rezolvate și fiabilitatea mașinii a fost destul de bună. O să vedeți că o să vorbim despre asta. Mai mult decât atât, poți să găsești destul de ușor piese, poți să
o întreții destul de simplu. Pe de altă parte, poți să o privești ca un lucru negativ pentru că platforma de E70 a fost lansată practic undeva în 2006. 2007, da? Deci vorbim de o platformă care avea deja o vârstă în momentul în care a ieșit F15 pe piață. Mai mult decât atât, dimensiunea mașinii n-a putut să crească foarte mult folosind aceeași platformă și deși există niște diferențe între asta și E70, ele nu sunt foarte mari. Cu toate acestea, mașina asta în continuare, în ziua de azi, din punctul meu de vedere, este una relevantă și încă modernă. Adică, deși vorbim de un model 2015, decembrie 2014, dacă te urci în ea, ai toată tehnologia de care ai nevoie. Sigur, se vede vârsta în iDrive, în ceasurile de bord, dar dacă vorbim de strictul necesar, e un mix foarte bun între tehnologie și analog, între New Age și Old Age, dacă vreți. În același timp, F15 este unul din puținele X5-uri care nu au primit un facelift oficial. Mașina asta a primit mai multe upgrade-uri tehnice și multe restilizări, dar oficial nu a primit niciodată un facelift, așa cum se întâmplă de obicei la foarte multe modele. Un LCI, cum este denumirea în limbaj de BMW, Life Cycle Impulse. Da, vă spuneam, au fost niște upgrade-uri, mai ales pe partea tehnică, dar oficial n-a existat niciodată un facelift. Așa că din 2013 până în 2018 ai cam același model. Dacă e să vorbim de design exterior, n-am ce să vă spun, probabil știți deja cum arată, sunt foarte des întâlnite pe străzi aceste mașini. Modelul pe care îl testăm noi astăzi este îmbrăcat într-un argintiu foarte interesant și îmi place că nu are pachetul M Sport, deși regret că nu are volanul M Sport la interior. Dacă aș putea să-mi iau mașina asta cu designul luxury pe care îl avem noi pe mașina asta la exterior, dar cu interiorul M Sport, ar fi o combinație ideală, pentru că îmi place foarte mult volanul M Sport de pe această generație de modele. Ele puteau fi cumpărate inițial și cu xenon și cu LED pe partea de iluminare. Ulterior, LED-ul a devenit dotarea standard. Pe mașina asta veți observa că avem până și farurile de ceață sunt cu LED, proiectoarele de ceață sunt cu LED. Avem în continuare pe această mașină avem tradiționalele Corona Ring sau Angel Eyes, cum sunt denumite comercial la noi, și e o mașină care vine dintr-o sferă old school a BMW. Da? În continuare arăta a BMW pur, din punctul meu de vedere. E un SUV de segment E, deci este o mașină mare. Avem o lungime totală de 4886 de mm și un ampatament de 2,93 metri. Puteai să-ți iei jante de dimensiuni diferite, mult mai mari decât ce avem noi aici, 19, care cred că, dacă nu mă înșel, 18 sau 19 a fost mărimea de intrare în gamă și puteai să-ți cumperi ulterior, s-au schimbat puțin stopurile, s-au schimbat puțin farurile ca formă, dar, repet, nu a primit un facelift oficial. Acum, foarte mulți dintre voi, dacă veți dori să vă cumpărați mașina asta, veți fi foarte curioși de ce se strică la ele, ce să verificați, ce costuri există. O să vorbesc în primul rând la modul general despre F15 și apoi specific despre motorizarea pe care o avem sub capotă, care e o surpriză și este o premieră și pentru mine. În primul rând, la modul general, la exterior, pentru că vorbim de mașini second hand, uitați-vă foarte bine la ciobituri, la zgrieturi, la revopsiri, la panouri revopsite. Repet, faptul că o mașină are un element revopsit nu înseamnă că trebuie aruncată la gunoi. Dar este important să știți exact ce s-a întâmplat, de a fost nevoie ca acel panou să fie revopsit. Și dacă a fost revopsit și se vede și diferența la nuanță cu ochiul liber, înseamnă că reparația probabil nu a fost făcută cum trebuie și s-au economisit niște bani. Feriți-vă de oamenii care se zgârcesc la costuri de întreținere și de reparație. Al doilea lucru pe care ar trebui să verificați, jantele. E o problemă cunoscută pe jantele din aliaj din acea perioadă, că au niște probleme cu oxidarea. Da? Nu e nimic anormal, se întâmplă, se pot recondiționa, nu sunt probleme foarte grave. La fel, aceste ornamente de crom din jurul geamurilor pot oxida în timp, din cauza soluțiilor chimice care sunt folosite la spălătorii și așa mai departe, pot să apară probleme de genul acesta. Iarăși, nu e o problemă foarte importantă, doar una de estetică. Se pot schimba, nu sunt nici foarte scumpe, se rezolvă toată treaba asta. În același timp, cum vă recomand de obicei, când vă duceți să luați o mașină second hand, uitați-vă cu atenție la anvelope. Acestea e preferabil să fie cât de cât noi, nu neapărat noi nouțe, dar să fie din deceniul ăsta și să fie toate de la același brand,
preferabil un brand cât mai bun, pentru că vorbim de o mașină premium care are niște costuri destul de mari de întreținere și dacă vezi un X5 pe stradă cu anvelope Ling-Long, cel mai probabil n-a fost îngrijit așa cum ar fi trebuit, da? Pentru că dacă s-a zgârcit la anvelope un proprietar, s-a zgârcit și în alte locuri. Deci verificați anvelopele să fie de la un producător cât de cât ok și să fie toate la fel, eventual cu același dot pe ele. Aici avem niște anvelope Bridgestone Blizzak de iarnă, așa a fost adusă mașina probabil. Nu vă recomand să mergeți cu anvelope de iarnă vara. Puneți-vă voi un set de anvelope, dar măcar dacă luați mașina asta o să aveți un set de anvelope, mie îmi par absolut noi. Hai să vedem ce dot au. Nu-l găsesc acum, dar au foarte multă carne, presupun că sunt destul de noi și sunt run flat, cum se vindea mașina în acel moment. Deci verificați anvelopele, aruncați așa un ochi de jur împrejur și verificați să funcționeze foarte multă tehnologie de pe mașina asta. Una dintre cele mai uzuale probleme întâlnite la mașinile acestea, în funcție de nivelul de echipare, bineînțeles, este că sistemul keyless entry uneori face probleme, nu recunoaște cheia și uneori trebuie să insisti un pic la mâner. Nu este nici asta o problemă foarte grea. La fel, dacă ai soft close, uneori nu funcționează, mașina asta nu are soft close, e bine să verifici și chestia asta, verifică și dacă funcționează geamurile, foarte important. Și încă una dintre problemele destul de des întâlnite pe acest model de X5 este haionul. Știți că la X5 tradițional haionul se deschide din două bucăți, arată foarte bine, îți oferă o podea complet dreaptă, să poți să încarci și să scoți chestii din ea. Există și părți mai puțin plăcute, ai bucata de jos a haionului care îți extinde practic podeaua și dacă vrei să ajungi la obiecte din capătul portbagajului s-ar putea să ai probleme, dar acest haion, care în standard era acționat electric, mă rog, cel puțin partea de sus, partea de jos putea fi acționată manual, în timp ajunge să scârție. E o problemă, vă repet, destul de des întâlnită, se rezolvă, numai să nu vă speriați, dacă mergeți cu astfel de mașină și la mașina asta scârție, el se poate regla, se pot unge garniturile și nu mai face zgomot. Da? E o problemă des întâlnită, mai ales peste 150.000 de kilometri. La fel, ușile, din oarește motiv, pe X5, pe F15, uneori trebuie reglate după o perioadă pentru că încep să aibă joc, să nu se mai alinieze cum trebuie. Iarăși, nu e o problemă gravă, se poate rezolva. Nu știu ce au făcut băieții acolo prin SUA, unde se face această mașină sau se făcea în Spartanburg, dar există și problema asta. Încă o chestie, dacă aveți trapă la mașina asta, e recomandare universal valabilă, nu doar la BMW, verificați scurgerile să nu fie înfundate. De cele mai multe ori se înfundă și apoi apa nu mai are pe unde să curgă și ajunge în tot felul de zone nedorite. Poate să ajungă în zone cu controlere electrice, poate să ajungă pe subaripi, contraaripi și așa mai departe, poate cauza tot felul de probleme. Verificați să curățați și zona de sub capotă, da? Să nu fie foarte multă mizerie. Iarăși și asta se poate rezolva, se poate curăța scurgerea și nu o să ai foarte multe probleme pe partea asta. Dar hai să vorbim despre ce se află sub capota acestui model, pentru că v-am spus că e o premieră și pentru mine. A existat o perioadă pe F15 când mașina asta a fost oferită cu motor de 2 litri. Nu mă refer la plug-in hybrid-ul xDrive 410, care într-adevăr avea un motor de 2 litri, mă refer la mașina de lângă mine care este echipată cu un propulsor 2 litri diesel. Da. Între 2013-2015 am avut 2 litri diesel biturbo S-Drive 2.5D și X-Drive 2.5D. Ulterior am avut motorul B47, deci inițial am avut N47, 2 litri 4 cilindri turbo diesel, 218 cai, 450 Nm. Ulterior, în 2015, s-a trecut la familia nouă de motoare modulare, B47, care a fost implementat iarăși sub capota lui S-Drive sau X-Drive 2.5D. Respectiv, din 2015 avem motoare B47 cu 231 de cai și 500 Nm. Da, mașina asta are un motor de 2 litri sub capotă. Nu ți-ai putea da seama din exterior. Nu există nicio siglă pe ea, nu există niciun semn care să-ți spună că mașina asta are motor de 2 litri. De asta poate fi considerată o opțiune foarte bună pentru oamenii care vor să pară mai bogați decât sunt și nu îi interesează anumite lucruri pe mașina pe care o conduc. Și trebuie să recunosc că am avut foarte multe prejudecăți față de această motorizare pentru că am considerat-o prea mică pentru o astfel de caroserie, dar o să mergem la proba de condus să vedem cum se descurcă, poate îmi schimb părerea și poate o înțeleg mai bine. Mi s-a mai întâmplat în trecut și eu am prejudecăți la fel ca mulți dintre voi. Ei bine, acest motor, v-am mai spus și la review-ul cu F10, s-a dovedit a fi extrem de fiabil atât în versiune N47 cât și în versiune B47. Dacă pe versiunile pe benzină
există foarte multe probleme la această generație de mașină. Pe partea diesel sunt mult mai puține. Am avut N47, am avut N57, apoi B47, B57 pe partea diesel, cu destul de multe iterații, inclusiv faimosul 3 Turbo de 3 litri, care era cel mai puternic motor diesel de capacitatea lui la acel moment. Ei, dacă e să vorbim de problemele punctuale ale acestui motor, pentru că mașina asta este, vă spuneam, 2014 spre 2015, adică are N47 sub capotă. V-am mai spus despre ele. În primul rând, lanțul de distribuție este cunoscută problema. Dacă la pornire la rece auziți un zângănit, este un zângănit metalic, foarte posibil să fie nevoie să schimbați distribuția. La mașina asta nu se aude, are aproape 160.000 de kilometri. Pentru 2014 este foarte bine, un număr foarte mic de kilometri. Și o să vedeți și la interior, este ca nouă. Pe lângă asta, pe lângă distribuție, care oricum băgați 1000 și ceva de euro și ați rezolvat-o, ca să vă luați de grijă, dar mașina asta are garanție, așa că n-ar trebui să vă faceți probleme din cauza asta. Pe lângă asta aveți probleme cu EGR-ul destul de cunoscute, nerezolvate nici în ziua de azi. BMW încă are rechemare pe aceste EGR. Modelele cu tratament SCR au probleme cu tot traseul de AdBlue. Este ceva destul de des întâlnit în industrie și asta e situația, trebuie să tratăm cât mai bine emisiile și atunci motoarele nu mai sunt la fel de fiabile ca înainte, dar N47 are doar DPF, nu are tratament SCR, nu are AdBlue. Așa că pentru cei care vreți cea mai fiabilă versiune, asta este cea pe care trebuie să o luați în calcul. Ocazional au mai fost raportări de probleme cu pompa de înaltă presiune, iarăși nu sunt destul de des întâlnite astfel încât să fie o problemă general valabilă și cam atât. Ceea ce înseamnă că dacă vrei să-ți iei F15-ul ăsta, cu acest motor, dacă nu ai foarte multe opțiuni pe ea, poți să-ți iei o mașină destul de fiabilă. Cutia este ZT Full 8 HP, cunoscut pentru fiabilitatea sa. Recomandarea generală este schimbarea fluidelor din ea odată la 90.000 de km, după pragul inițial de 120.000 de km. Deci mașina asta probabil n-a avut uleiul schimbat. Nu cred că vechiul proprietar, din câte am înțeles, i-a adus din Italia mașina, nu cred că a schimbat uleiul din proprie voință, că știa că o să o dea. Dacă o cumperi, e bine să-i schimbi uleiul în cutie. Au mai existat niște probleme pe parte de bucși. Aparent sunt destul de moi pe mașina asta și se uzează destul de repede. La fel, frânele se pare că se uzează destul de repede comparativ cu alte modele și va trebui să le iei în calcul ca și consumabile. Astea sunt consumabile, mai ales în România brațele știți foarte bine că sunt consumabile, dar în mare cam astea sunt problemele. Amortizoarele după o perioadă, mai ales dacă ai amortizoarele adaptive, va trebui să le schimbi. Va fi o cheltuială destul de importantă. La fel, dacă ai suspensie pneumatică, mașina asta a fost oferită și cu suspensie pneumatică, modelul de lângă mine nu are așa ceva, va trebui să te gândești și la eventuale costuri pe partea asta ulterior. Dacă vrei să-ți iei un F15, e bine să verifici suspensia pneumatică înainte de achiziție și oricum e bine să verifici mașina cap-coadă când vrei să o cumperi SH. Deci astea sunt niște costuri pe termen lung. Important de menționat este faptul că, deși avem un motor de 2 litri sub capotă, care probabil este și destul de economicos, o să ne uităm la consumul din computerul de bord, și deși o să ai un impozit mic, costuri relativ mici pe partea asta de întreținere, totuși vorbim de un BMW X5. Da? Deci costurile de întreținere pentru mașina asta vor fi destul de mari. De la anvelope, jante, orice mai trebuie schimbat pe la ea, trebuie să ții cont de chestia asta și că vei avea costuri destul de mari. Depinde de pe ce mașină vii. Dacă vii de pe un SUV asemănător ca dimensiuni și ca brand, cel mai probabil o să știi care sunt costurile. Dacă vii de pe un Logan, o să ți pară extrem de scumpă întreținerea acestei mașini pe termen lung. Hai să mergem și la interior să vedem la ce ar trebui să te uiți și acolo. Mie mi se pare că modelele BMW din această generație au interioare care au rezistat destul de bine de-a lungul timpului. Ați văzut și la F10-le pe care vi l-am prezentat. Mașina aia avea dublu kilometrilor acesteia și în continuare interiorul mi se părea că a rezistat foarte bine. Ei, același lucru pot să spun și despre această mașină care nu are decât vreo 160.000 de kilometri. Ce trebuie să știți de la început este că, pentru că vorbim de un X-Drive 2.5D, mașinile acestea, în general, nu veneau foarte bine dotate. BMW știa clienții foarte bine și atunci și acum și știa că cei care își vor cumpăra această mașină vor fi interesați în primul rând să aibă sigla și modelul, mai puțin părți mai practice, să spunem, nu știu. Nu cred că vei găsi un 2.5D foarte bine echipat decât dacă a existat un om care chiar a fost interesat
să o configureze foarte bine. Dar avem opțiunile de minim interes, să spunem. Aici avem scaune din piele, nu cu foarte multe reglaje, cel puțin scaunul șoferului este reglabil electric și al pasagerului la fel, dar nu avem, de exemplu, suport pentru pulpe sau chestii de genul ăsta, nu avem scaunele M Sport, e doar tapiseria de piele basic. Avem moduri de condus, avem cutia Steptronic Sport, avem padele pe volan, da? O chestie foarte interesantă în configurația asta, avem climatizare pe 2 zone, sistemul iDrive, bineînțeles aici, cu navigație, cu tot ce trebuie, cruise control, dar nu este adaptiv, avem practic un pilot automat, deci nu e foarte, foarte luptată mașina și, repet, n-ar trebui să vă așteptați la asta. Per total însă arată foarte, foarte bine. Scaunul șoferului, de exemplu, aproape că nu are uzură. Și la interior, sincer, văd foarte puține zone unde timpul și-a lăsat amprenta. Aici pe bord, acest trim, de altfel e o problemă des întâlnită și menționată de foarte mulți proprietari, pare să se exfolieze, iarăși nu e o problemă gravă, poți să-l înlocuiești sau poți să-l revopsești, este foarte, foarte simplu. V-am spus, mi-ar fi plăcut să am volanul M Sport, mi se pare unul dintre cele mai reușite din industrie, din all time, arată foarte bine, dar aici avem volanul care venea pe pachetul Luxury. Instrumentarul de bord este analog, în partea de jos avem un ecran exact la fel cum am văzut pe seria 5. Ulterior X5-ul a primit și un instrumentar de bord digital care este unul dintre cele mai reușite din punctul meu de vedere. Și la fel, sistemul iDrive 6 cred că este ăsta, mi se pare unul dintre cele mai reușite all time. Acum, există și niște probleme, fiind o mașină ceva mai vechiuță, nu ai Android Auto de niciun fel și Apple CarPlay a fost oferit în ultimii ani de producție, 2017-2018, și acolo foarte puține mașini îl aveau. Dacă vrei să-ți instalezi, să-ți modezi tu sistemul, să-ți pui Android Auto sau Apple CarPlay, Android Auto am înțeles că nu se poate aproape deloc, s-a încercat, nu prea se reușește, iar CarPlay la fel e foarte complicat, are foarte multe bug-uri, nu merită efortul din câte am înțeles din cercetarea pe care am făcut-o eu pe diferite forumuri. Alte probleme la interior țin de scârțâituri în cabină, a panourilor, a scaunelor. E normal după un anumit număr de kilometri. Mașina asta nu le are, o să vedeți că o să și mergem cu ea pe drum, dar are scârțitul de la Hyundai, care vă spuneam. Coloana de direcție la fel poate să provoace anumite zgomote ciudate după un anumit număr de kilometri, dar se poate schimba materialul fonoabsorbant de acolo și se rezolvă. Mașina asta iarăși nu are probleme, dar are și un număr destul de mic de kilometri, posibil ca pe viitor să apară și la ea probleme de genul acesta. A fost o problemă cu tapiseria de piele de pe scaunul șoferului, mai ales cu partea dinspre exterior, pe care te frești tot timpul când urci și cobori din mașină. Mașina asta nu are problema asta, deci asta apărea undeva la 200.000 de kilometri, o problemă recunoscută de altfel de BMW și care oferea înlocuirea tapiseriei în această zonă, o chestie foarte interesantă. Poate că mașina asta a avut deja schimbată tapiseria, dar după cum arată, nu cred. Așadar, per total, pe partea de fiabilitate, mașina nu stă rău deloc, mai ales cu acest motor. Există motoare care au avut probleme mult mai mari, cum ar fi V8-ul de 4.4, cum ar fi motoarele pe benzină, care știți, v-am explicat și în alte clipuri, aveau niște probleme specifice în acea perioadă. Dar acest motor s-a dovedit un adevărat workhorse pentru BMW. La fel și N57, motorul de 3 litri până la un punct. Am înțeles că ar avea niște probleme cu cuzineții, dar cred că ține foarte mult și de întreținerea lui. Acum, nu știu, aștept să-mi spuneți voi ce experiențe aveți cu aceste motoare în secțiunea de comentarii de mai jos. Până una alta, haideți să mergem un pic cu ea, pentru că sunt foarte curios cum se conduce această mașină. Atunci când vorbim de dinamica unei mașini, vorbim în principiu de 3 lucruri principale. Vorbim despre putere, vorbim despre greutate și vorbim despre suspensie. Sau dacă vreți să simplificăm mai mult lucrurile, vorbim despre raportul putere-greutate, power to weight ratio, cum zic englezii americanii, și vorbim despre suspensie. Pe partea de suspensie, BMW-urile întotdeauna au stat foarte bine. De la începuturi până în ziua de azi, oamenii știu ce fac acolo. Așadar, întrebarea cu privire la mașina asta rămâne doar pe parte de putere raportată la greutate, power to weight. Și recunosc că am fost foarte, foarte reticent față de mașina asta pe vremea când scriam eu la BMW blog și auzeam că se vinde o astfel de versiune. Partea interesantă din punctul meu de vedere este că există versiune cu propulsie. Da? Deci puteai să-ți cumperi F15
cu propulsie, fără tracțiune integrală, cu acest motor. De ce? Mai economisești undeva la 50 de kg, dacă nu mă înșel, pe parte de greutate. Dar să știți că diferența de performanță este foarte mică. Dar cred că e al dracului de distractiv să mergi cu un monstru de ăsta cu tracțiune pur spate. Au existat în state și anumite versiuni pe benzină, la fel cu propulsie. În Europa nu s-au vândut. Iarăși aș fi fost foarte curios să conduc și măcar una de aia. Dar din punct de vedere al greutății, mașina asta, în versiune X-Drive, are 2040 de kg la gol, ceea ce înseamnă că, având în vedere că avem 218 cai, că avem un raport de putere per greutate de undeva la 100 de cai per tonă. Raportul ăla de care vă spuneam că îți permite să te descurci decent cu mașina. Repet, mașina asta nu este pentru oamenii care vor dinamică adevărată, vor performanță, vor să conducă cu adevărat sportiv. Mașina asta este pentru oamenii care vor un X5, da, cu toate avantajele și dezavantajele care vin din asta, adică cu spațiul pe care ți-l oferă, confortul pe care ți-l oferă, statutul pe care ți-l oferă. În România, să recunoaștem, statutul ăsta este foarte important, costuri mai mici un pic de întreținere, dar care nu sunt neapărat interesați de dinamică, de partea asta de viteză, de viraje și așa mai departe. Pentru ei este făcută versiunea asta. Și trebuie să spun că nu se mișcă rău mașina, face 100 în 8,2 secunde, poate că asta este o valoare destul de mică pentru mulți, dar nu se mișcă rău deloc. Din punctul meu de vedere, îți poți face treaba cu ea foarte, foarte bine. 450 de Nm sunt livrați de undeva sub 2000 de ture, deci te poți distra cu destul de mult cuplu. Ca să vă faceți o idee, dacă ți-ai luat benzina de 3 litri, versiunea de bază, tot atâta cuplu ai avea, tot 450 de Nm, dar ai 300 de cai. Dar ca nivel de cuplu, da, repet, nivelul este similar. Nu se compară cele două experiențe, am vrut doar să menționez ce înseamnă 450 de Nm cuplu. Deci nu o să poți să faci curse cu ea, dar nici nu o să te rogi de ea. Hai să facem o depășire. Bun, avem un tir în față. Facem depășire. Ok, a fost ok. Cred că la viteze mici mașina se descurcă bine. Cred că vei avea câteva probleme când vine vorba de depășiri la viteze mai mari, la viteze de autostradă, de exemplu. Acolo s-ar putea să simți un pic dificultăți dacă vorbim de viteze peste 130 de km pe oră. Dar dacă ții mașina asta și te plimbi mai mult prin oraș, duci copilul la școală, vrei o mașină mare și sigură în care să bagi copilul în spate fără să te cocoșezi și așa mai departe, să ai un portbagaj de 650 de litri, s-ar putea să fie o opțiune foarte bună pentru tine. Pe suspensie am uitat cât de rigide sunt modelele astea mai vechi de BMW. Noi aici avem suspensia pasivă, da? N-avem perne, n-avem amortizoare adaptive. Avem jante pe 18 care nu sunt foarte mari per total. Jante pe 19 care nu sunt foarte mari per total. Și totuși se simte destul de rigidă mașina. Și am uitat cât de rigidă e. Pe viraje să știți că stă foarte bine. Mi se pare surprinzător cât de ușoară e servodirecția, chiar și în modul sport. Mi se pare că în ziua de azi e mult mai grea servodirecția. Chiar dacă este îngreunată artificial, se simte mai grea. Și se conduce bine. Chiar uitasem cât de bine se conduce un F15. Am destul de mult zgomot în cabină, dar cred că vine de la anvelope. Sunt absolut sigur de fapt că vine de la anvelope. Dar per total mașina se conduce bine. Și altă diferență pe care o vei observa, pe lângă diferența de putere față de un 3 litri diesel, bineînțeles, pentru că se observă, altă diferență pe care o vei observa va fi rafinamentul. Un motor în 6 cilindri este mult, mult mai rafinat decât unul în 4 cilindri. Nu spun că motorul ăsta nu e rafinat, de multe ori abia dacă l-auzi, foarte, foarte puțin, e bine izolafonic, că l-auzi când îl urci în ture destul de mult, dar overall e bine izolafonic și o să simți diferența la vibrații, dar numai dacă ai condus cu adevărat 6 cilindri în linie și știi cât de bine e echilibrat un astfel de motor. Altfel s-ar putea să nu-ți dai seama diferența dintre ele. Mi se pare foarte interesant că un X-Drive 3.0D sau 3.5D sau 4.0D e mai greu cu undeva la 30 de kilograme față de asta. Deci n-ai putea spune că pentru că ai un motor în 2 litri sub capotă și n-ai motor în 3 litri mai economisești ceva pe partea de greutate. E o diferență infimă și asta mi se pare foarte interesant. Dar și consumul probabil o să te intereseze, bineînțeles, pentru că vorbim de o mașină împrumutată pe termen scurt. Nu pot să vă dau niște date de consum
făcute de mine în stilul meu caracteristic. Dar pot să vă spun că mașina are pe ultimii 10.000 de kilometri consum 8,5. Ce-i drept, fiind adusă de afară, viteza medie este de 61,3 km pe oră. Deci acest consum probabil a fost obținut în principal mergând pe autostradă. Acolo unde cred eu că mașina asta va consuma multicel, comparativ cu un 3 litri diesel care cred că va fi undeva la 7 litri consum, 6,5 spre 7. Deci da, va consuma un pic mai mult. În oraș probabil că diferența nu o să fie atât de mare sau s-ar putea ca asta să aibă un pic de avantaj. Nu știu exact. Dacă aveți una și aveți experiență, vreau să-mi spuneți în comentarii ce consum aveți, dacă aveți un X5 xDrive 2.5D sau un 3.0D, să-mi spuneți care este diferența de consum. Sau mă rog, să-mi spuneți ce consum aveți voi și tragem noi concluziile cu privire la diferență. Dar presimțirea mea e că mașina asta va fi mai frugală în oraș și va consuma un pic mai mult afară. Oricum, motoarele de 3 litri de pe F15 sunt absolut impresionante pe partea de performanță și eficiență în afara orașului. Asta știu din testele mele vechi, erau super eficiente. Deci, per total, cred că mașina asta se descurcă foarte bine dacă știi ce să-i ceri și în limitele în care trebuie să-i ceri. Pentru că nu poți să-i ceri să se poarte ca o mașină cu 6 cilindri sub capotă și nu poți să-i ceri să se descurce la fel de bine în anumite situații ca o astfel de mașină. Adică până la urmă o iei pe asta la preț de Tiguan, da? Dar nu poți să te aștepți să se comporte ca un X5 la preț de X5. Corect? Corect. Deci, per total, dacă vrei să-ți iei mașina asta pentru oraș, pentru scopurile pe care le-am descris mai devreme, eu cred că e o alegere foarte bună, mai ales că are un preț incredibil. Și hai să vorbim și despre preț. V-am spus la începutul clipului că poți să pleci cu ea acasă cu 4.000 de euro. Și așa este, dar bineînțeles în rate. Au făcut băieții de la Autogeist un calcul așa estimativ, pentru că depinde de foarte multe variabile. Dacă dai un avans de 4.000 de euro, poți să pleci cu mașina asta acasă și mai ai rate de plătit de undeva la 400 de euro pe lună. Prețul mașinii întreg este de 24.000 de euro pentru un X5 din 2015, să spunem, cu sub 160.000 de km. Acum în bord are 159.871. Și e o mașină cu care eu am mers, mi se pare că merge foarte bine, impecabil chiar. V-am explicat toate problemele pe care le are, care sunt absolut minore. Mi se pare o afacere foarte bună. Iar prețul, rata de 400 de euro pe lună poate varia în funcție de leasing-ul pe care îl alegi, dacă îl faci pe persoană fizică sau pe persoană juridică, cât avans dai. Dacă dai 10.000 de euro avans, rata probabil ajunge undeva la 200 de euro pe lună. Ceea ce nu e o variantă rea deloc, atâta timp cât, bineînțeles, îți asumi că vei plăti dobândă și așa mai departe, cum e la orice rată pe lumea asta. Ei, și acum vreau să-mi spuneți voi ce părere aveți. V-ați cumpăra un X5 cu motor de 2 litri diesel? Cât de important este pentru voi ca mașina pe care o conduceți să se comporte ca un BMW adevărat? Nu spun că asta nu e un BMW adevărat, spun doar că are anumite limitări inerente, dar nu se mișcă lent deloc. Sau cât de important este pentru voi doar să aveți X5? Nu contează ce motor, nu contează, vreți impozit mic, vreți asigurare mică, asta vă interesează pe voi, că voi oricum nu mergeți cu viteză mare. Sunt curios cum se împart taberele între voi, cei care mă urmăriți. Sper că v-a plăcut clipul, sper că v-am dat niște informații utile per total. Pentru mine a fost o premieră să conduc un 2 litri diesel pe un X5. Nu m-a dezamăgit, sincer, pentru că știam la ce să mă aștept. Adică aveam așa o idee în capul meu că nu o să fie o super rapidă, o mașină super rapidă și așa mai departe. Chiar sunt curios ce părere aveți voi despre această mașină. Și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share și subscribe și, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!